Am început prezentările cu echilibru și ne întoarcem la echilibru, care este ultima treaptă din programul meu. Pe parcursul celor 11 trepte de până acum am învățat să ne apropiem de noi înșine, am învățat să ne împrietenim cu noi înșine, să ne înțelegem, să ne acceptăm așa cum suntem, să fim conectați la noi, pentru că până la proba contrarie, noi suntem sursa propriei noastre vieți. Să ne iubim pe noi înșine este un îndemn foarte la modă, însă până nu suntem onești cu noi înșine și dărâmăm acel zid format de toate măștile pe care le-am creat de-a lungul vieții, prin simulare le-am creat, deci ele ne-au fost de folos, dar în spatele lor e acea parte a noastră pe care am ținut-o departe de realitate. Un prim pas în obținerea echilibrului de sine este acceptarea, așa cum am spus, acceptarea a ceea ce am fost și a ceea ce am făcut și recunoștința pentru ceea ce sunt și ceea ce fac. Și de aici, din momentul ăsta, din momentul în care sunt acum, mă ancorez la realitatea mea. Pentru că realitatea mea, așa cum spuneam și data trecută, este singurul adevăr al vieții mele. Viața mea, care este o bucată din marea viață. Deci nu tot ceea ce mi se întâmplă în viață mi se datorează exclusiv mie. Nici măcar alegerilor mele. Sunt alegeri de context care au în spate o altă nevoie, da? Și facem compromisuri. Sunt firești de-a lungul vieții să facem compromisuri. Însă, în momentul în care nu ești împăcat cu tine însuți, pentru că o mască nu poate să fie împăcată cu ea însăși. Este fondul tău de om complet. Da? În momentul ăla în care ești împăcat cu tine, nu ai regrete. Și neavând regrete, împăcarea de sine se păstrează și așa apare iubirea de sine. Dacă ești interesat de întreg programul meu, te rog, lasă-mi un mesaj pe TikTok sau pe pagina mea de Facebook și cu mare drag lucrăm împreună. Să ne vedem în curând în programul meu.